dintre dumneavoastră sunteți unul care, deși lumea nu știe, dar e într-o zonă în care extraordinar de multe lucruri faceți, e somnul. Și eu personal îmi mulțumesc că am fost acolo, știu despre ce este vorba, vreau să spun că am fost cam peste tot și știu despre ce e vorba și neajunsul. Birocrația, uneori, o mare inițiativă, dar datorită tenacității domnului doctor a reușit să niște oameni care au alte speranțe de viață decât cele de a se trece la cele trești din centrul condiției normale. Vă rog, domnul doctor. Mulțumesc, domnul președinte. Bună ziua tuturor. Doresc că nu trebuie să-mi spun și eu acum în fața noastră, cu siguranță că o să mă știți de mulți ani. Ce pot să vă spun eu, multe noutăți n-am, pentru că atunci când lucrurile funcționează bine, eu merg pe principiu că trebuie să vă lăsăm așa, să nu am ce prea multe împărtățiri, fiindcă îl sfidem pe Murphy. Și principiul meu de bază este faptul că dacă există stabilitate și continuitate, lucrurile merg bine. Dacă lucrurile evoluează sinusoidal, când sus, când jos, când toastră, când toastră, eu care vorba aia sunt de vreo 34 de ani angrenat în fenomenul politic local, vă spun că lucrurile nu o să meargă bine. Pentru că stabilitatea conferă continuitate. Pentru că asta nu înseamnă că nu sunt un simpatizant al democrației, dar chiar și democrație este poate stabilitate și continuitate, să știți. Mai ales dacă lucrurile merg bine. Cum, după părerea mea, merg bine în Consiliul Județean. Am avut, slavă Domnului, suficienți președinți de prin anul, de prin 2000, și pot să-mi permit să fac comparații. Între cum ar fi mai bine sau dacă a fost mai rău. Dar la ceea ce se întâmplă la momentul actual, eu sunt foarte mulțumit. Grija față de segmentul social este și medical este apreciabilă. Și sper să continuăm în aceeași formulă și la dacă regret ceva, regret faptul că nu pot să am suficiente pârghii de dezvoltare. În sensul că sunt încorsetat de tot felul de legi și indicații prețioase venite și inspirate de la țări care au tot alt potențial. Când au de centre cu 30 de copii sau cu 7 copii sau eu știu cum mă iau cum e de cap. Pentru că asta înseamnă, în opinia mea, care știu foarte bine, cam trăit și vremurile când lucrurile astea nu au fost fărânțate. Nu face decât să umple schema de personal și să crească cheltuielile. Sunteți, nu sunteți de acord cu mine? Asta este situația. Deci, unitatea pe care o conduc este un hibrid. Știți că termenul de hibrid e la mod acum. Este un hibrid între social și medical. Este sub mare umbrela Consiliului Județean și sub mică umbrela Ministerului Sănătății privitor la personal medical și la dotarea cu medicamente. Faptul că
n-au apărut evenimente negative, în opinia mea, dovedește că activitatea noastră este preventivă. Exact ca și conducerea auto. Dacă ești un adept al conducerii preventive, ai foarte puțin evenimente. Lucru pe care îi recomand cu căldură. Și pentru că suntem în perioada de stimă, eu vă doresc să vă dor greșite și un an cât mai bun. Mulțumesc! Știu, durerile domnului doctor, din păcate, anumite consetări n-au trebuit să ne dezvoltăm așa cum n-au elegant și înțeleg supărările pe care se iei clădiri, să le expertizezi, nu apare expertize, până toate lucrurile astea, când ele trebuiau făcut de la bun început, așa cum trebuie. Bun. Mulțumim, domnul doctor. Cine dorește să intre, să discute. Vă noi suntem o instituție nouă în Curtea Consiliului Județean. Abia anul ăsta, până anul ăsta, de fapt, am aparținut de primărie. Am derulat, zic eu că ne-am încadrat tiparului acestei Consiliului Județean, derulând o serie de activități care au prins la public și care au dus la popularizarea activității muzeului și a colecțiilor muzeale. Pentru cine nu știe, muzeul nostru, chiar dacă este un muzeu județean, colecțiile sale, prin tematica pe care noi o avem, reflectă reflectă naționalul, adică în interiorul Muzeului de Artă Populară se poate regăsi un crâmpei din tot ceea ce înseamnă România, deoarece este reprezentativ la nivel național. Pe scurt, de la începutul anului și până acum, am organizat 10 expoziții temporare, 7 cu patrimoniu propriu, 3 găzduite de muzeu. Am organizat de asemenea manifestări cu meșteri populari, manifestări pe care noi deja le avem de câțiva ani, dar anul acesta le-am extins, în sensul că am avut în interior demonstrații cu meșteri populari, am avut în exteriorul muzeului. Bineînțeles, acest lucru a dus la atragerea unui număr mare de vizitatori. Am organizat Noaptea Muzeului, Noaptea Muzeelor, eveniment european de mare amploare, care a atras un număr mare de vizitatori și am organizat 2 târguri. La manifestările cu meșteri populari, 5 la număr, evident, au avut loc demonstrații de lucru prin care cei care au trecut pragul muzeului și au venit, practic, în curtea muzeului nostru, au putut să vadă cum se realizează obiectele de artă populară pe care noi le avem în muzeu. Ca dotări, ca investiții, practic, s-a modernizat standul cu vânzare al muzeului, s-au achiziționat 2 vitrine de sticlă. Practic, standul a fost mutat din sala unde era, este amplasat la vedere în holul central. Apoi s-a dotat laboratorul de restaurare textile, dar și depozitele cu piese moderne de mobilier. S-au luat aspiratoare, boilere pentru apă caldă, scări înalte care le ușurează activitatea fetelor care gestionează depozitele. Foarte important, s-a înființat o sală în care se desfășoară atelierele de pedagogie muzeală. Noi până în acest an nu am avut o astfel de sală, spațiul nu ne-a permis, dar începând cu acest an avem o sală în care copiii de la toate școlile și grădinițele partenere vin la noi și desfășoară activități de pedagogie muzeală, realizează replici ale unor obiecte aflate în muzeu și se familiarizează cu ceea ce înseamnă patrimoniul.
au loc lecții tematice și acest lucru ajută foarte mult, îi ajută atât pe profesori cât și pe elevi. Sau această purificatoare și dezumidificatoare de aer pentru depozite. Foarte importante aceste lucruri, deoarece depozitele, toate depozitele de textile, cel puțin ale noastre, emană anumite noxe și sunt foarte importante atât pentru sănătatea celor care lucrează acolo, cât și pentru obiecte, pentru că umiditatea trebuie menținută la anumiții parametri. Bună ziua! Sunt Laura Stroie și reprezint Centrul Cultural Județean Domnul Temurata. Da, așa cum a spus domnul președinte, am inițiat anul acesta crearea unor centre rezidențiale pentru cultura tradițională în județ. Am dorit și în Constanța să creăm un acest gen de spațiu și satul să vină la oraș, dar și noi cei de la oraș să mergem la sat. Cu susținerea, așa cum a spus domnul președinte, Vali Covan, care a fost pe parcursul acestui an alături de noi la centru, am mers în județ și am identificat câteva locuri unde există posibilitatea ca noi să dezvoltăm această idee. Și nu numai că am trecut de la idee la creare, așa că la Patrimon, cred că în cel mai scurt timp o să aveți ocazia să vedeți acolo o casă. Pe principiul culturii tradiționale am reușit să o aducem cumva, să vină în fața publicului, să puteți să o vizitați. Și acolo țesătoria, așa am stabilit noi, că o să mergem, fiind și o zonă dedicată muritului, în țesătoria, realizatul de plăcuri, cusătoria, încercăm să dezvoltăm și partea economică și partea limon, să reușească cumva să trăiască din aceste îndeleguciri, de altfel, cred eu, uitate și prea puțin practicate. Avem un plan și casa de la Cania, dar vedem ce se întâmplă pe parcursul anului 2024. Ideea este că centrul este calat pe cultura tradițională și dacă acum 2 ani când am venit la centru, încă se raporta la caracteristicile acelui așezământ cultural, iar dacă pot să spun astăzi, poate sună la laudă, dar uneori este bine să facem și acest lucru, se apropie de statutul acelui hub cultural, pentru că se întâmplă o mulțime de evenimente importante, nu numai ca lume, dar și ca valoare culturală. Am fi împărțiți așa, Centrul Multifuncțional Educativ pentru Tineret, Jean Constantin, așa cum îl cunoașteți mulți ca fostul Republica, avem partea de cinematografie, avem două proiecte care deja au tradiție, Retrocineva și Dezbat, Vizionez și Implementez, dedicat tinerilor și nu numai, Retrocineva e clar că merge puțin mai departe decât vârsta adolescenților. Se întâmplă foarte multe evenimente, acolo aproape că sala nu mai are spațiu și nu mai are zile în care putem să desfășurăm ceva în plus. Există două săli unde organizăm expoziții și lansări de carte, fie sunt organizate de noi, fie sunt găzduite acolo. Avem școala de arte, așa cum o știați, de pe o școală populară de arte care s-a dezvoltat foarte mult în ultimul an, atât de tare încât am rămas mici în infrastructură, dar astăzi nu sunt aici să vorbesc despre provocări, probleme și supărări, ci despre soluții, așa cum am găsit noi soluții și am venit în îndeplinarea publicului a comunității. Iată că în acest moment avem peste 1000 de cursanți, avem cursuri absolut interesante, fabuloase, de instrumente la care nu ați mai spune că s-a mai scrie cineva, cum ar fi la Iusanța Balu, dar avem o mulțime de cursanți.
am dezvoltat și în județ aceste centre ale școlii, în Cernavodă, în Egeria, și dacă există un singur copil, oricât ar fi el în acest județ care își dorește să facă pian sau orice altceva, trimite profesor acolo, pentru că este foarte important decât să aleagă alt drum de care ne ferim puțin de părinți în ziua de astăzi. Să vă spun despre Brâulețul, cred că n-ar trebui să mai descriu ceea ce se întâmplă în cadrul ansamblului profesionist Brâulețul. Deja a devenit un brand, nu numai local, ci unul național. S-a dezvoltat frumos în ultimul an și este chemat pe toate scenele naționale. Ne-am propus ca în 2024 să ieșim și în afara țării. Am primit câteva invitații, dar o să le păstrez ca și element surpriză pentru 2024. Și nu întâmplător, am lăsat la urmă evenimentele de tradiție. Festivalul Dan Băsescu este un festival național și este adresat tinerilor, muzica populară și instrumentele muzicii populare. Este la 27-a ediție și cu siguranță va continua și în 2024 și 2025. Pianul Art este iar un festival național pentru copii și tineri pasionați de pian. Centrul cultural, n-aș mai putea să spun că este un centru dedicat pasiunii și hobby-ului. Este un început și un sfârșit, pentru că aici vin copiii de la 5 ani și își aleg instrumente și pășesc pe drumul acesta culturii, dar sunt și mai puțin tineri, sunt pensionari care poate nu au apărată și plinească pasiunile atunci când au dorit, dar revin acum în zona de cultură și fac cu plăcere și chiar fac performanță. În cele din urmă aș vrea să spun de festivalul Mamaia, a fost cea mai mare provocare. Recunosc, mi-a fost groaznic de treabă, dar am primit întotdeauna încurajări de la domnul președinte și de la colegii de la Consiliul Județean. Ne-au susținut în tot, au fost alături de noi, a fost o muncă imensă, dar plăcut că aproape că nici n-ai simțit că a fost muncă, au oprut toată vara. Numele meu e Maria Rus și reprezint Muzeul de Artă Constanța. Pentru anul 2024, au existat mai multe evenimente foarte importante în muzeu. A existat o a doua ediție a Bienalei Naționale de Pictură și o serie de evenimente, aproape mai bine spus, peste 30 de expoziții ale artiștilor plastici importanți, consacrați din România și din local, din Constanța. Și o altă serie de evenimente care sunt, să spunem așa, conexe muzeului, și anume lansări de carte, concerte și alte tipuri de activități culturale. Practic, ceea ce am reușit noi în anul acesta era o provocare, să spunem așa. Am realizat un număr foarte mare de vizitatori, aproape peste 20.000 de vizitatori, și au dublat veniturile proprii previzionate la începutul anului. De asemenea, au existat foarte multe colaborări cu școli, cu universități și muzee din țară, importante. Toate expozițiile importante și colaborările s-au terminat și cu albume, s-au finalizat și cred că nu am adus câteva dintre acestea cu mine. Un exemplu important este o sesiune internațională de comunicări culturale științifice, prima dată, realismul și alegorie în creația plastică. Acesta este volumul care a apărut săptămâna trecută și care va fi disponibil începând de la 1 ianuarie și în cadrul muzeului. A existat
de asemenea un catalog al Bienalei Naționale de Pictură, cu cea de-a doua ediție a acestui an, care de altfel se află la fel la standul muzeului. Au existat expoziții interesante, de exemplu, una dintre acestea care s-a terminat și cu un catalog, și anume undeva în timp a artistei Florica Preveda. Este de asemenea o altă realizare publicistică, să-i spunem așa, a muzeului. Se numără printre Art Safari. Art Safari e poate cel mai important eveniment de gen din România, iar la Art Safari am avut acest an Teodor Aman cu niște lucrări prezentate în acest album. Și nu în ultimul rând, o altă apariție editorială interesantă este Imaginea Tucilor și Tătarilor în Arta Modernă Românească, o reeditare, pentru că a existat una anul trecut, însă aceasta este cea de-a doua realizare a lor, în parteneria cu muzeul nostru, o parte din lucrările muzeului nostru și a Muzeului de Arte din Reșise Vastra Vintia din Topalu se află în acest catalog. Pentru acest an au fost și donații importante. În urma Taberei Naționale, primei ediții a Taberei Naționale de Pictură Constanța, pentru că am încercat să avem nu numai o bienală de pictură, ci și o prima ediție a Taberei de Pictură, s-au donat 18 lucrări ale artiștilor contemporani, cei mai importanți, ai României până la urmă, dintre cei care au primit premii și dintre cei care au participat la această tabără, 18 lucrări sunt astăzi în patrimoniul muzeului nostru. Pentru anul viitor ne gândim vis-a-vis, pentru că vis-a-vis de ideea de a continua activitatea noastră publicistică, pentru că ea reprezintă o parte importantă și ne asigură o parte importantă din venituri. Au existat astfel două realizări. Una de anul acesta este Muzeul de Sculptură Ion Jalea, un catalog care este îmbogățit față de cel din 2017, odată cu redeschiderea muzeului și la care au participat colegii noștri, dar și mai mulți voluntari. Ne dorim pentru 2024 ca un eveniment foarte important pe care cred că este bine să îl menționăm acum și să-l spunem, de fapt, pentru prima oară a presei. Pentru 2024 intenționăm să organizăm la București, la Art Safari, cea mai mare expoziție dedicată Muzeului Vinul și Sărăsa Vintilă. Aproape 100 de lucrări din colecția acestui muzeu, pentru prima oară după foarte mulți ani, vor ajunge în vizorul iubitorilor de artă din România, pentru că acest eveniment strânge enorm de mulți oameni de vizitatori. De asemenea, am dorit pentru la să organizăm și mai departe o serie de expoziții foarte importante, dar nu o să le numim aici, ca o realizare demnă de a fi menționată este finalizarea aproape a depozitului, a restaurării depozitului.